Și iată am ajuns în Filipine, Republica Filipinelor, o țară insulară în Asia de Sud-Est, formată din numai puțin de 7641 de insule. Situată pe malul estic al Golfului Manila, capitala Filipinelor, considerată drept perla Orientului, este, în ciuda sărăciei, unul dintre cele mai cosmopolite orașe din lume. Pentru turiștii europeni, Manila este o provocare. Am ajuns într-un loc unde puțin se aventurează, majoritatea alegând liniștea insulelor, plaja și distracția stațiunilor. În ciuda atenționărilor despre numeroasele jafuri și răpiri, dar și a aerului destul de poluat pe care îl simțim din prima clipă, am ales să descoper cu ochii mei, luând la pas, zi și noapte, orașul. Manila este o lume a gusturilor, a mirosurilor și a contrastelor, a sărăciei și opulenței. Te vei obișnui să vezi case locuite, improvizate din carton și zgârie nori cu peste 60 sau 70 de etaje. Toate acestea le vei întâlni ca mai nicăieri la doar câțiva zeci de metri distanță. Totuși, am fost de-a dreptul frapat de simplitatea oamenilor, de pofta lor de viață și de zâmbetele pe care le aruncă tuturor dezinteresați. Filipinezii sunt foarte prietenoși și fericiți, chiar dacă veniturile lor ajung cel mult la 20.000 de pesos filipinezi, circa 350 de euro pe lună. Au trecut prin multe greutăți și de mici au fost deprinși și educați cu o altă scară a valorilor, punând deasupra familia. Poate și de aceea mesele se iau de cele mai multe ori în familie. Metro Manila, regiunea metropolitană, este formată din 16 orașe, în care locuiesc peste 12 milioane de persoane. Oraș cu o istorie impresionantă, Manila se mândrește cu cele mai importante construcții istorice. Unul dintre cele mai vizitate obiective turistice este Fortul Santiago, aflat în cartierul Intramuros, orașul dintre ziduri. Fortăreața a fost construită în secolul al XVI-lea pentru apărarea orașului și este locul unde s-a concentrat puterea militară a coloniștilor spanioli. După încheierea celui de-al doilea război mondial, acesta a fost transformat în altarul libertății, iar astăzi găzduiește memorialul José Rizal, eroul național al luptei împotriva coloniștilor spanioli. De vizitat este și cartierul chinezesc, Binondo pe numele exact. Nu este departe de Intramuros și Fortul Santiago, așa că poți ajunge pe jos sau luând o șaretă trasă de cal. Pentru a vizita Chinatown nu trebuie să plătești nimic. Templele budiste și porțile falnice adaugă un plus de culoare zonei. Dacă îți place mâncarea chinezească, aici este locul unde poți să o savurezi. Tot de aici vei putea cumpăra prăjituri, tămâie, medicamente din plante, găluște gustoase, dar și bani de hârtie, speciali care se ard ca o ofrandă strămoșilor. Aceste obiceiuri au loc în templul festivalului Fantomelor Foamei în fiecare iulie sau august. Este foarte cald aici la Manila, chiar dacă nu suntem în sezon, iar traficul pare a fi un mare haos. Și în toată dezorganizarea asta, localnicii par a se înțelege. Unul din principalele mijloace de transport este acest jeepney în care te urci și cobori din mers. Aceste microbuze sunt foarte colorate și împopoționate, reflectând personalitatea șoferului și circulă acoperând ca arie întreg orașul, fiind totodată și cele mai ieftine. Nu au stații și de multe ori își schimbă traseul, astfel încât ești nevoit să te dai jos și să te sui în altul spre direcția dorită. Tricicletele sunt și ele la mare căutare. Atenție însă la tocmeală. Prețul cerut este de cele mai multe ori dublu sau triplu față de prețul normal, așa că va trebui să negociezi. Cel mai rapid mijloc de transport rămâne metroul ușor, însă evită orele de vârf,
când pe lângă faptul că vei sta la coadă să poți urca în stație, în vagoane vei fi burdușit ca o sardină. Iar asta evident doar dacă vei avea noroc să urci în tren. Noi luăm metroul și ne îndreptăm spre districtul Makati, o zonă plină de zgârie nori, clădiri care de care mai impunătoare, reprezentanțe ale marilor firme internaționale și mall-uri imense. La ce am văzut până acum în Manila, parcă am jucat deja în alt film. Makati este probabil cea mai sigură zonă. Bulevardul principal, Makati Avenue, este permanent circulat și plin de pasnici la fiecare clădire. Filipinezii iubesc shoppingul și mall-urile. Într-o țară atât de călduroasă, mall-urile oferă aer condiționat, iar aproximativ 90% din populație nu își permite acest lux. Manila are numai puțin de 48 de mall-uri de mari dimensiuni, dintre care 4 sunt un top 10 pe plan mondial. Nici turiștii nu ocolesc mall-urile. Le găsești la tot pasul și an de an apar altele noi. Prețurile sunt clar mai mici și este locul ideal unde poți cumpăra cadouri pentru acasă, mai ales că aici vei găsi toate firmele cunoscute de tine. Revenim din răcoarea mall-ului pe străzile înfierbântate unde fiecare încearcă să vândă câte ceva. Țara a avut de suferit de pe urma dezastrelor naturale și a revoltelor răzlețe. Sărăcia și datoriile externe ale țării sunt foarte ridicate. Acest lucru explicând numărul mare de filipinezi care trăiesc în afara țării. Corupția e în floare. Așa se face că pe o stradă intens circulată din plin centrul orașului se confecționează și se vând diplome de studii, permise și orice alt act ai avea nevoie. False, toate, evident. Iar polițiștii sunt răsplătiți financiar în văzul tuturor, fără ca măcar a schița vreun gest de discreție pentru a-i lăsa pe comercianți în continuare să-și exercite talentul. Una peste alta, cert este că m-am îndrăgostit de această lume cu totul altfel și abia aștept să-mi organizez o următoare călătorie în Filipine, la care, dacă dorești, te iau cu mine. Sunt atât de multe lucruri de spus despre Manila, dar eu o să mă opresc aici, lăsându-vă pe voi să le descoperiți. Sunt Lucian Dunăreanu și ne vom revedea în următoarea destinație. Până atunci, pe curând!